Ce faceți aici? Salut! Stai mă, ne-ai prins mâncarea în gură. Avem un E60 la care trebuie înlocuit o planetară. S-a făcut o mică verificare. Zile tu, Vălică, mai bine. Și concluzia e că piulița s-a sficuit de la planetară, nu se desface. Ce bucurie! Da, Pentru voi e bucurie. pentru voi. Pentru mine sper să fie un caz rezolvabil ușor, să zic așa, din cauza că va trebui să tai piulița, după care să încerc să scot planetara din fuzetă. Uneori se mai poate bloca la modelul respectiv planetara în fuzetă. Dacă nu o să meargă ușor, gentil, frumos și o să am probleme cumva la presă sau nu știu, habar n-am. Ceva ce vă place vouă mai mult, atunci înseamnă că o să schimb planetară, rulment și fuzetă. Da, s-a luat în calcul și o fuzetă de la dezmembrări. Să o avem aici, Da. pentru orice eventualitate. Sper să nu fie cazul. Că de nou nu era cazul. Da, clar. Sper să meargă cât mai ușor pentru mine, pentru voi. Facem o mică analiză ce înseamnă demontarea. Gâdi. Eu o să o gâdele un pic și vezi că se desface singur. Că se gâdele și... Gata. S-a desfăcut. Avem aici un pistol pneumatic pe aer pentru, ghiciți pentru ce este. Acest pistol pneumatic este pentru tinichigerie, nu pentru mecanică. Și spun de ce. El în setup-ul lui când era nou, venea cu mai multe dălți, adică asta. Toate aceste dălți era pentru la tinichigerie, băgai de tăiai părțile de la carosării, tablă, chestii, ce-ți folosea. Dar în mare parte era pe tinichigerie, nu pe mecanică. Ce Vali, nu vrea? Nu. Abracadabra aia nu merge. Aia așa nu. Harry Potter cu asta n-a funcționat, nu? Aline, le zicem și lor ce discutam noi de vreme. Ideea e că azi, că se filmează materialul ăsta, e zi de constatări. Și asta înseamnă că una după alta, pe unul dintre elevatoare, vin mai multe mașini din oră în oră. Și Alin s-a ocupat de constatări azi. Trebuie să dau volum mai tare. Pe o perioadă mai mare de timp, adică nu doar astăzi sau doar săptămâna trecută, în ultimele 3 luni, tot vin mașinile și abia am luat și o mașină și vreau să o verific. Și vreau să încercăm să schimbăm un pic treaba asta, că nu judecăm oamenii care abia și-au cumpărat mașină și vor să le verifice sau ceva, doar că... Nu, și vrem să-i ajutăm pe cei care urmează să-și cumpere mașină. Să facă invers lucrurile. Mai întâi să De ce? verifice, pentru că unul la mână, în momentul în care cumpără mașină, știu deja ce probleme au și poate să evite probleme grave, și doi la mână, în funcție de probleme pe care le are mașina, poate să negocieze sau nu prețul mașinii, adică poate să scadă. Exact. Dacă are o problemă Și mai asta gravă, s-a întâmplat și spune-le că s-a și întâmplat Păi acum. a venit un Golf 7 la verificare și a zis abia am cumpărat-o și vreau să verific și se aude un țăcănit la rece, pierde puțin ulei sau ceva și deja trebuie făcută distribuția cu tot cu simerin, cu cura la pompă, care e o lucrare de întreținere, dar e destul de costisitoare și dacă era făcută deja căpa de niște bănuți pe care trebuia să investească. Iar legat de injectoare, suflă pe la un injector, trebuie să înlocuite șaibe, legături de capac, chiar. Dacă vedea chestiile astea în momentul în care cumpăra mașina, putea să negocieze. Corect. Și interesantă și o treabă care s-a întâmplat la altă constatare acum câteva zile. A venit cineva interesat să cumpere o mașină, s-a făcut o verificare. În urma constatării, listei pe care a făcut-o Alin, s-a negociat în jur de 700 de euro. 700 de de la euro. 3500 la 2750. Adică facem și verificările în situația asta, doar că e Da, preferat să facă ideea e să invers. le facem înainte ca să știți Ordinea să știți ce cumpărați. Cam asta e ideea.
Gata. 200 la loc. Mamă, Nu știu, ce bine vă aud. Deci pentru asta, atâta necaz. Da, pentru asta n-am putut să se desfacă, să dăm jos planetara. Ce se întâmplă acum, Vali? Încep să desfac fuzeta după bascule, ca să o dăm jos. Bună seara! Abracadabra, am reușit. Se aude un cruit destul de pronunțat. Bun, hai să desfacem și ruburile. Uite ce-ți dau de lucru, mă, Mihai. Prinde asta menghină și trebuie tăiată aici. Dă-i spre exterior să iasă, da. Ai înțeles? Și acum mai fac așa. Poți să vrei, că de dincolo tot cum vrei. Dragoș, Mazda. Ceva nou pe piață, bă. Întotdeauna Mazda. Face treaba singură. Ce avem aici? Avem un rulment cu maieu presat și urmează să-l montăm la loc. Ce facem, Vali? Strângem vaselina de la planetara veche care sărea din ea. Ce urmează acum, Vali? Poftim? Ce urmează? Montarea fuzetei, reglarea de saboți și antrenarea mașină. Cu două mâini, Mihai, și cu voință puternică, tragi până ce ești ochi, că dacă vine, vine oricum, nu trebuie să te uiți. Cam greu răspuns. Dar trebuie botul, Mihai. Uite, ia lampada și pune acolo, pe în interior. Mai jos, mai... E bine? Ce mai avea de făcut, Vali? Îi montez saboții acum, îi pun discul, îi reglez saboții,
saboții pe roata asta, strâng articulația, montez etrierul, lăcuțele, roata și gata mașina. Și fuzeta asta s-o duc. Deci a fost ok. Da, am putut rezolva cu fuzeta lui, n-a fost nevoie să... Bisturiu? Da, cica. E o trusă universală, Alex. Nu e o trusă dedicată pentru BMW. Înțelegi? Și nefiind dedicată, nu înseamnă că gata, am pus saboți instant. Dacă n-ar fi, nu s-ar povesti. Da, deja mă plictisesc pe mână. E foarte greu de scos. Deci întrebam adineauri pe Alex și pe Mihai cum se zice la sfârșitul unei povești aici în lucrare. Și am călecat pe așa și v-am spus povestea așa. Și v-am zis povestea așa. Gata, asta a fost, s-a terminat. O probă de drum și gata. Alex, Mihai, roata, de aici sunteți în comunicare amândoi. Eu am terminat, ies din pericaj. Și am plecat în probă. Cu un BMW. BMW-ul. Deci am rezolvat, am recuperat fuzeta, n-a fost nevoie să punem pe aia second hand. În schimb am pus pe fuzeta mașinii un rulment nou și o planetară nouă. Am montat-o înapoi, probă de drum și urmează să anunțăm clientul să ridice mașina. Nu știu dacă auzi tu, dar eu aud un zgomot infernal în mașină de rulmenți. Ori are cauciucurile pătrate, ori mai are vreo 3 rulmenți de schimbat. Are rumen. Ai auzit? Dar ăla se aude. Pe cameră nu știu exact dacă... Știi care e faza, Alex? Că nu știu dacă constatarea e la noi sau... Da, mă are niște rumenți de schimbat. Trebuie să o punem înapoi pe elevator. Opa. Ce avem aici? Una bucată rulment. Păi n-am terminat cu rulmenții ăștia? Ce e asta? E rulmentul pe dreapta față. E cel care l-am auzit noi când am plecat împreună în mașină. Și face cam așa. Dragoș, mașina asta a venit pentru detailing la motor, nu? Da, am venit de la Mircea, mai făcea față și... Apropo, hai să facem o chestie, mă, cu ocazia asta. Băi, Mircea se apucă de YouTube. Deci băieții la Perfectionist se apucă de YouTube. În momentul ăsta avea un Porsche sau ceva mega tare la care lucrau și urmau să pună clip cu chestia asta și sincer, între noi fie vorba, între noi și cei 217.000. Nu, stai un pic, să mă asigur. Da, 013. Rămâne treaba asta. La 1000 de abonați, Mircea a zis că o să facă ceva tare de tot. Și dacă Mircea n-a zis și doar am zis eu chestia asta, acum îl oblig să facă ceva tare de tot. Așa că dacă vreți să vedeți conținut șmecher cu mașini șmechere, jos în descriere, primul link o să fie cel de la canalul celor de la Perfect Finish. Deci mașini șmechere nu la noi. De ce vrei să zici, mă? Unde ai mai văzut capacul vopsit în culoarea caroserii? de fabrică. De fabrică. Da, așa. La toate mașinile negre. Am încercat, dar n-am. Dăm motorul și noi cu mașina aia, dacă nu mai curui nimic acolo. Deci aia din episodul trecut avea 280 și ceva, a noastră are 231. Asta nu e cu două turbine, asta bănuiesc că e cu una, nu? Bănuiesc, nu știu. Nu știu nimic, sincer. Și eu bănuiesc că mașina a stat mai mult Da. sus. De la voi s-au auzit. Mușchi. Sănătate. Acum mă lași cu sănătatea asta. Ce grea asta e din aluminiu? Ești cam breaz așa, bă, eu. Ce vrea? Asta nu e la mine. Nu știu, Mihai, dacă vrei, eu îți dau în primire să te confrunți cu aluminiu ăsta. Ține-o bine. Da,
Bine că e grea. Da, e grea rău. L-am fraiere, gata, l-am păcălit. Că pregătea o ținea. Eu zic, lasă-o să coboare. Nu, că o țin bine. Și când a luat, l-am păcălit. Uite, 8. În sfârșit ai făcut și tu interiorul la Caddy. Arată mai bine, n-am ce să zic. Altceva. De ce mă, ce cu Caddy-ul? Gata, acum vin, sunt chemat. Ești chemat dincolo? De Da. ce cu Caddy-ul? Arată bine acum, în interior. Un pic de nuc? Un pic de nuc. Bă, dar știi cum îți Mare hate, poate e mahon. îmi îngheață mâinile cu... Poate are încălzire. Non facelift, frumos. Da. Dar e ce trebuie. Ce avem aici? Ce avem aici, Mihai? Rulimentul nou. A zis Mihai. E nou, e sigur? Așa pare. L-am lăstruit un pic cu polish, l-am făcut cu polish. Cu polish, uite. Pe aia să vedem asta cu murul e. Cam atât pot să fac din el, nu prea pot să-l împărt. Păi și ăsta? Hai că nici ăsta nu făcea. E ok. Decupătura aia e fix așa. În interior. 2 kg, că acum te văd. Stai așa că... Așa că nu mai are 2 kg acum, nu? Dar nu intră aici. Intră, dar ai răbdare. Ești gata? Bine așa, e bine așa, ca să vedem. Mai las o dată, mai trage un pic în jos, pe jos. Parcă merge altfel acum. S-a schimbat șoferul, dar... Nu cred că e din asta. Păi, treaba e clară. Orice BMW iese bine din a doua, nu din prima. Îți dai seama acum ce am lăsat în comentarii? Crucificarea ta, probabil. Că nu știți, nu a mea cu totul. Că nu știți voi că nu vă pricepeți la BMW-uri. E ok. Și oricum știi că sunt multe situații când vine o mașină, auzi un sunet predominant, schimbi piesa respectivă, normal că ăla tace, are logică, nu? Fă așa cu camera ca să... așa. Ăla tace și să mai aude ceva după aia și mai descoperi ceva. Asta a fost și situația la noi. Vezi că faci mizerie mașină și e destul de curată, să știi. Dar nu trebuia, nu era musai să mă părăști acum. Plus că nu fac firmituri. Apropo, băieții de la Alca, dacă sunt pe fază și ipotetic e vreun tir în Colentina cu turtiți, aduceți-l că turtiți. Băi, a devenit o problemă asta pe jur, apare prea mult în clipuri. Că pentru încă o crucificare, ce ani e mașina? 2000? E facelift, asta e sigur. Mhm. Bine, nu, eu cred că e facelift, că văzând asta și Da. volanul, zic că e facelift. De fapt nu, e facelift 100%. Cert e că pentru o mașină vechiuță, putem să considerăm că e vechiuță 60-ul, când sunt 6 băieți la masă, se simte cumva motorul. Da. Adică se simte ceva țapăn, impunător, pe care poți să te bazezi. Bă, și e foarte confortabil. Acestea fiind spuse, E60-ul tot timpul se repară dintre a doua și dacă v-a plăcut clipul de astăzi și vreți să vă abonați și să vedeți mai multe clipuri în care mănânc covrigii la oameni în mașină, puteți să vă abonați undeva în partea asta și dacă o să apăsați în partea asta, o să vă abonați la canalul lui Mircea de la Perfect Finish, care la 1000 de abonați o să facă ceva bombă. Trebuie să faci acum Mircea, că am zis. Gata, ne vedem data viitoare. Pa, pa!